dragii mei, cu voi este Unikitty, iar bine v-am regăsit pe acest canal. Astăzi, după cum vedeți, este primul meu vlog de pe Avaking, de pe acest cont de YouTube. Da. Pe acest canal o să vedeți, nu o să mă vedeți pe mine deoarece, da? Ci o să vedeți ce fac eu pe Avaking, tot felul de idei pe Avaking, adică de genul ăsta, da. Și sora mea are cont de Avaking, dar și de YouTube. Pe YouTube o cheamă Unicorn Avaking, din câte țin minte, nu știu dacă și-a schimbat numele, dar cred că și-a schimbat numele, nu știu. Da, dacă vreți să luați codul ca să-mi dați cerere de prietenie, acesta e codul TLV-Z33. Ok, deci e primul videoclip și mă cam grăbesc deoarece filmez acum pe telefonul lui mama, deoarece aici am Avaking Live. Însă am și pe telefonul meu, dar ăla e ca cont de cadouri. Ok, deci presupun nu mai am ce să fac deoarece e primul meu vlog. Ce să fac? Ce aici? Oh my god, da. Și cam atât a fost videoclipul. Nu uitați de like, subscribe, iar noi ne revedem în următorul videoclip în care o să-l postez tot astăzi. Ok, bye!